Mircea Eliade. Istoria ideilor și credințelor religioase. Capitolul 19. Mesajul lui Buddha, de la teroarea eternei reîntoarceri la beatitudinea absolutului. Omul rănit de o săgeată otrăvită. Buddha n-a acceptat niciodată să dea învățăturii sale structura unui sistem. Nu numai că a refuzat să țină discursuri filozofice, dar nu s-a pronunțat nici asupra unor puncte esențiale ale doctrinei, de pildă asupra regimului de sfințenie al celui intrat în nirvana. Această tăcere a sa a născut destul de devreme interpretări, divergențe și a suscitat ulterior apariția diferitelor școli și secte. Transmisiunea orală a învățăturii prea fericitului și redactarea canonului ridică numeroase probleme și ar fi zadarnic să nădăjduim că va veni o zi când ele vor putea fi rezolvate în chip satisfăcător. Dar dacă pare imposibil de reconstituit în integritatea sa mesajul autentic al lui Buddha, ar fi excesiv să conchidem că încă în cele mai vechi texte doctrina sa se prezintă modificată radical. De la început, comunitatea budistă, Sangha, a fost organizată după reguli monastice, Vinaya, care i-au asigurat unitatea. Cât privește doctrina, călugării împărtășeau anumite idei fundamentale privind transmigrarea și retribuția faptelor, tehnicile de meditație care duc la nirvana și condiția de Buddha, ceea ce s-a numit budologie. În plus, încă din vremea preafericitului, exista o masă de laici simpatizanți care, deși acceptau învățătura, nu renunțau la lume. Datorită credinței lor în Buddha, a generozității lor pentru comunitate, laicii dobândeau merite care le asigurau o post-existență într-unul din multele paradisuri, urmată de o reîncarnare superioară. Acest tip de devoțiune caracterizează budismul popular. El are, prin mitologiile, ritualurile și operele literare pe care le-a suscitat, o mare importanță în istoria religioasă a Asiei. În esență se poate spune că Buddha se opunea atât speculațiilor cosmologice și filozofice ale brahmanilor și sramanilor, cât și diferitelor metode ale unei samkhya sau yoga preclasice. Cât privește cosmologia și antropogonia, pe care el refuză să le discute, este evident că pentru Buddha lumea n-a fost creată nici de către un zeu, nici de un demiurg, nici de către spiritul rău, cum consideră gnosticii și maniheenii, ci continuă să existe, adică este creată continuu prin actele, bune sau rele, ale oamenilor. În ce privește samkhya și yoga, Buddha împrumută și dezvoltă analiza maestrilor samkhya și tehnicile contemplative ale yoginilor, respingând însă presupozițiile lor teoretice, în primul rând ideea de sine, Purusha. Refuzul său de a se lăsa antrenat în speculații de tot felul este categoric. El este admirabil ilustrat în celebrul dialog cu Malunkyaputta. Acest călugăr se plângea de faptul că preafericitul a lăsat fără răspuns probleme numeroase, cum ar fi: este universul etern sau neetern, finit sau infinit? Sufletul este de aceeași natură cu corpul sau e deosebit? Există Tathagata după moarte sau nu? Etc. Malunkyaputta îi cere maestrului să-și precizeze gândirea sau, dacă nu poate, să recunoască că nu știe să răspundă. Buddha istorisește atunci povestea cu omul rănit de o săgeată otrăvită. Prietenii și părinții aduc un doctor, dar omul strigă: nu voi lăsa să mi se smulgă din trup această săgeată înainte de a ști cine m-a lovit. Dacă e un kshatriya sau un brahman, care este familia sa, dacă e înalt, scund sau de statură potrivită, din ce oraș sau din ce sat se trage, nu voi lăsa să mi se scoată această săgeată înainte de a ști cu ce fel de arc s-a tras asupra mea, ce coardă avea arcul, ce fel de pană s-a întrebuințat pentru facerea săgeții, cum era făcut vârful săgeții. Un astfel de om ar muri înainte de a cunoaște toate aceste lucruri, a continuat preafericitul. Tot astfel e și soarta celui care ar refuza să urmeze calea sfințeniei înainte de a rezolva cu tare ori cu tare chestiune filozofică.
De ce refuza Buddha să discute aceste probleme? Pentru că acest lucru nu este util, nu e legat de viața sfântă și spirituală, nu contribuie la dezgustul pentru lume, la detașare, la încetarea dorinței, la pace, la pătrunderea profundă, la iluminare, la nirvana. Și Buddha îi reamintește lui Malukyaputa că el n-a predicat decât un singur lucru, și anume cele 4 adevăruri nobile. Cele 4 adevăruri nobile și calea de mijloc. Cele 4 adevăruri nobile conțin miezul învățăturii sale. El le-a predicat în prima sa cuvântare de la Benares, la scurt timp după trezire, în fața celor 5 vechi însoțitori ai săi. Primul adevăr privește suferința sau durerea, Pali, Dukkha. Pentru Buddha, ca și pentru majoritatea gânditorilor și religioșilor indieni de după Upanishade, totul este suferință. Într-adevăr, nașterea este durere, bătrânețea este suferință, boala este suferință, moartea este suferință. A fi unit cu ceea ce nu-ți place înseamnă suferință. A fi despărțit de ceea ce îți place, a nu poseda ceea ce dorești înseamnă suferință. Pe scurt, orice atingere cu oricare din cele 5 skanda implică suferință. Precizăm că termenul dukkha, de obicei tradus prin durere sau suferință, are un sens mult mai larg. Diferitele forme de fericire sau chiar anumite stări spirituale obținute prin meditație sunt descrise ca fiind dukkha. După ce făcuse elogiul beatitudinii spirituale a unor asemenea stări yogice, Buddha adaugă că ele sunt impermanente, dukkha, și supuse schimbării. Ele sunt dukkha tocmai pentru că sunt impermanente. După cum vom vedea, Buddha traduce eul la o combinație de 5 agregate, skanda, de forțe fizice și psihice. El precizează că dukkha înseamnă în cele din urmă toate cele 5 agregate. Al doilea adevăr nobil identifică originea suferinței, dukkha, în dorința, pofta sau setea, inha, care determină reîncarnările. Această sete caută mereu noi satisfacții. Se pot distinge dorința de satisfacere a plăcerilor simțurilor, dorința de perpetuare și dorința de extinție sau autoanihilare. Să remarcăm că dorința de autoanihilare este condamnată la fel ca alte manifestări ale setei. Într-adevăr, fiind ea însăși o poftă, dorința de extinție, care poate mâna spre sinucidere, nu constituie o soluție, deoarece nu oprește circuitul etern al transmigrărilor. Al treilea adevăr nobil proclamă că eliberarea de durere, dukkha, constă în abolirea poftelor, tanha. Ea echivalează cu nirvana. Într-adevăr, unul din numele nirvanei este stingerea setei. În fine, al patrulea adevăr revelează căile care duc la încetarea suferinței. Formulând cele 4 adevăruri, Buddha aplică o metodă a medicinei indiene care întâi definește boala, apoi îi descoperă cauza. Pe urmă, decide suprimarea acestei cauze în cele 2 extreme, căutarea fericirii procurate prin plăcerea simțurilor și calea contrară, căutarea beatitudinii spirituale printr-un ascetism exagerat. Calea de mijloc se mai cheamă calea cu brațe, pentru că ea constă din 1. Punct de vedere sau opinie corectă sau adevărată, 2. Gândire corectă, 3. Vorbire corectă, 4. Activitate corectă, 5. Mijloace de existență corecte, 6. Efort corect, 7. Atenție corectă, 8. Concentrare corectă. Buddha revine neobosit asupra celor 8 reguli ale căii, explicându-le în diverse chipuri, căci se adresa unor medii diferite. Aceste 8 reguli erau uneori clasate după obiectivul lor. Așa, de exemplu, un text din Majjhima Nikaya definește învățătura budistă drept 1. Conduită etică, sila, 2. Disciplină mentală, samadhi, 3. Înțelepciune, pana, conduită etică întemeiată pe dragostea universală și compasiunea pentru toate ființele constă, de fapt, din practicarea celor 3 reguli, 2, 3, 4, ale căii cu 8 brațe, anume vorbirea dreaptă sau justă, activitatea corectă, trăirea corectă.
Nenumărate texte explică ce se înțelege prin aceste formule. 3. Disciplina mentală, samadhi, constă din practicarea ultimelor 3 reguli ale căii cu brațe, 6, 7, 8. Efortul, atenția și concentrarea corectă. E vorba de exerciții ascetice de tip yoga, asupra cărora vom insista mai departe, căci ele constituie esențialul mesajului budic în ce privește înțelepciunea, prajna. Ea rezultă din respectarea primelor 2 reguli, punct de vedere sau opinie corectă, gândire corectă. Impermanența lucrurilor și doctrina anatta. Meditând la primele 2 adevăruri nobile, suferința și originea suferinței, ascetul descoperă impermanența, deci non-substanțialitatea, Pali anatta, lucrurilor și totodată non-substanțialitatea propriei sale ființe. El se vede nu numai rătăcit printre lucruri, așa cum se vede vedantinul, orficul sau gnosticul, ci și împărtășind modul lor de a exista, căci totalitatea cosmică și activitatea psihomentală constituie unul și același univers. Făcând o analiză negruțătoare, Buddha a arătat că tot ce există în lume se lasă clasat în 5 categorii, ansambluri sau agregate. Skanda. 1. Ansamblul aparențelor sau al sensibilului, care cuprinde totalitatea lucrurilor materiale, a organelor simțurilor și a obiectelor lor. 2. Senzațiile, provocate de contactul cu cele 5 organe ale simțurilor. 3. Percepțiile și noțiunile care rezultă din aceasta, adică fenomenele cognitive. 4. Construcțiile psihice, samskara, cuprinzând activitatea psihică conștientă și inconștientă. 5. Gândurile, vijnana, adică cunoștințele produse de facultățile senzoriale și mai ales de către spiritul, manas, care își are sediul în inimă și organizează experiențele senzoriale. Numai nirvana nu este condiționată, nu este construită și, prin urmare, nu se lasă clasată printre agregate. Aceste agregate sau ansambluri descriu, la modul sumar, lumea lucrurilor și condiția umană. O altă formulă celebră recapitulează și ilustrează, în chip și mai dinamic, înlănțuirea cauzelor și efectelor care prezidează ciclul vieților și a renașterilor. Această formulă, cunoscută sub numele de coproducere condiționată, comportă 12 factori, brațe, dintre care primul este ignoranța. Ignoranța este cea care produce volițiunile. La rândul lor, acestea produc construcțiile psihice, samskara, care condiționează fenomenele psihice și mentale și așa mai departe, până la dorință, mai concret la dorință sexuală, care naște o nouă existență și, în cele din urmă, duce la bătrânețe și la moarte. De exemplu, vorbirea dreaptă înseamnă abținerea de la minciună, de la defăimare și calomnie, de la orice cuvânt brutal, injurios sau răuvoitor, pe scurt, de la pălăvrăgeală. Regula activității corecte interzice budistului să ucidă, să fure, să aibă raporturi sexuale ilegitime, etc. Trăirea corectă exclude profesiunile dăunătoare altora. În esență, ignoranța, dorința și existența sunt interdependente și ele explică lanțul neîntrerupt al nașterilor, morților și transmigrărilor. Această metodă de analiză și de clasificare nu este o descoperire a lui Buddha. Analizele yoga și samkhya preclasice, precum și speculațiile anterioare din Brahmane și Upanishade, disociaseră și clasaseră totalitatea cosmică și activitatea psihomentală într-un anumit număr de elemente sau categorii. În plus, încă din epoca postvedică, dorința și ignoranța erau denunțate drept cauzele prime ale suferinței și transmigrației. Dar Upanishadele, ca și Samkhya și Yoga, recunosc în plus existența unui principiu spiritual autonom, Atman sau Purusha. Ori, Buddha pare să fi negat sau cel puțin trecut sub tăcere existența unui atare principiu. Într-adevăr, numeroase texte considerate ca reflectând învățătura originară a maestrului contestă realitatea persoanei umane, Pudgala, a principiului vital, Jva sau a lui Atman. Într-unul din discursurile sale, maestrul declară drept total absurdă doctrina care afirmă acest univers este acest Atman.
După moarte voi fi acela care este permanent, care rămâne, care durează, care nu se schimbă și voi exista ca atare în vecii vecilor. Se poate înțelege intenția și funcția ascetică a acestei negații. Meditând la irealitatea persoanei, e distrus egoismul în înseși rădăcinile sale. Pe de altă parte, negarea unui sine supus transmigrărilor, dar susceptibil de a se elibera și de a atinge nirvana, ridica probleme. De aceea, în mai multe ocazii, Buddha a refuzat să răspundă la întrebările privind existența sau non-existența lui Atman. Astfel, el a tăcut când un credincios rătăcitor, Pachagota, i-a pus întrebări în legătură cu aceste probleme. Dar mai târziu, el i-a explicat lui Ananda sensul tăcerii sale. Dacă ar fi răspuns că există un sine, ar fi mințit. În plus, Vacagota l-ar fi catalogat pe prea fericit printre partizanii teoriei eternaliste, adică ar fi făcut din el un filozof ca atâția alții. Dacă ar fi negat existența sinelui, Vacagota l-ar fi socotit drept partizanul teoriei nihiliste și, pe deasupra, Buddha i-ar fi agravat acestuia confuzia, căci el ar fi gândit: înainte aveam într-adevăr un Atman, dar acum nu-l mai am. Comentând acest celebru episod, Vasubandhu, secolul V după Hristos, conchide: a crede în existența sinelui înseamnă a cădea în erezia permanenței. A nega sinele înseamnă a cădea în erezia aneantizării prin moarte. Negând realitatea sinelui, se ajunge la acest paradox. O doctrină care exaltă importanța faptei și a fructului ei, răsplata faptei, neagă agentul cel ce consumă fructul. Sau, cum spune cu alte cuvinte un învățat dintr-o epocă ulterioară, Buddha Gosha: numai suferința există, dar cel ce suferă lipsește. Actele există, dar nu aflăm actorul. Totuși, unele texte sunt mai nuanțate. Cel care consumă fructul faptei dintr-o existență anumită nu este cel care a săvârșit fapta într-o existență anterioară, dar el nu este nici altul. Atarii existări și ambiguități reflectă încurcătura provocată de refuzul lui Buddha de a tranșa anumite chestiuni controversate. Dacă maestrul nega existența unui sine ireductibil și indestructibil, e pentru că el știa că credința în Atman antrenează interminabile dispute metafizice și încurajează orgoliul intelectual. În cele din urmă, ea împiedică trezirea. Cum nu înceta să reamintească această trezire, el propovăduia încetarea suferinței și mijloacele de a o realiza. Nenumărate controverse împrejurul sinelui și al naturii stării de nirvana își aflau soluție în experiența trezirii. Ele erau insolubile prin gândire la nivelul verbalizării. Totuși, Buddha pare să fie acceptat o anume unitate și continuitatea persoanei, Pudgala. În predica despre povară și purtătorul sarcinii, el afirmă: povara sunt cele 5 skanda: materia, senzațiile, ideile, volițiunile, cunoașterea. Purtătorul poverii, Sepudgala, de exemplu, acest credincios venerabil din familia cutare, numit cutare, etc. Dar el a refuzat să ia cuiva partea în controversa printre partizanii persoanei, Pudgalavadin, și partizanii agregărilor, Kadavadin. El a păstrat o poziție de mijloc. Totuși, credința în continuitatea persoanei se menține și nu numai în mediile populare. Textele Jaika povestesc existențele anterioare ale lui Buddha, ale familiei sale și ale tovarășilor lui și identitatea personalităților lor e întotdeauna recunoscută. Cum am putea înțelege cuvintele pe care le rostește Siddhartha, abia născut? Aceasta e ultima mea naștere. Dacă se neagă continuitatea persoanei adevărate, chiar dacă budismul ezită să o numească sinele sau Pudgala. Calea care duce către nirvana. Ultimele două adevăruri trebuie meditate împreună. Se afirmă la început că întreruperea suferinței se obține prin încetarea totală a setei. De exemplu, faptul de a se îndepărta de această sete, de a renunța la ea, de a o respinge, de a se elibera, de a nu se lega.
Se precizează apoi că acele cărări care duc la oprirea suferinței sunt cele enunțate în Calea cu 8 brațe. Ultimele două adevăruri afirmă explicit: 1. Că nirvana există, dar 2. Că ea nu se poate dobândi decât prin tehnici speciale de concentrare și de meditație. Implicit acest lucru vrea să spună că orice discuție privind natura nirvanei și modalitatea de existență a celui intrat în ea nu are niciun sens pentru cel care n-a atins cel puțin pragul acestei stări indicibile. Buddha nu dă deloc o definiție a nirvanei, dar revine neîncetat asupra unora din atributele sale. El afirmă că oamenii numiți arhat, sfinții eliberați, au atins fericirea de neclintit, că nirvana este beatitudine, că el, prea fericitul, l-a atins pe cel nemuritor și că și călugării îl pot atinge. Vi-l veți însuși încă din această viață, veți trăi bucurându-vă de cel nemuritor. Arhaiul, chiar din această viață întărit, nirvanizat, nibuta, simțind fericirea în sine, își petrece vremea cu Brahman. Buddha afirmă așadar că nirvana este vizibilă aici, manifestă, actuală sau din lumea aceasta. Dar el insistă asupra faptului că el, singurul dintre yogini, vede și posedă nirvana. Viziunea numită în canon ochiul sfinților permite contactul cu necondiționatul, non-construitul, cu nirvana. Ori această viziune transcendentală se obține prin anumite tehnici contemplative practicate încă din timpurile vedice și care au paralelisme în Iranul antic. De altfel, Pudgalavadinii înșiși se apropiau de adversarii lor, propunând o definiție paradoxală a persoanei. Este fals ca Pudgala să fie identic cu Skanda. Este fals ca el să difere de Xanda. Pe de altă parte, partizanii agregărilor au sfârșit prin a transforma personalitatea într-o serie, Santana, de cauze și efecte, a căror unitate, deși mobilă, nu este discontinuă, ceea ce o face să semene cu sufletul. Aceste două interpretări vor fi elaborate de școlile următoare, dar în istoria și gândirea budistă, viitorul aparține partizanilor sufletului serie. Este adevărat totuși că singurele școli de la care ne-au parvenit scrierile și pe care le cunoaștem mai bine profesează Nairalmia. Pe scurt, oricare ar fi natura nirvanei, este sigur că ea nu poate fi abordată decât prin metoda propovăduită de Buddha. Structura yogină a acestei metode este evidentă. Ea comportă într-adevăr o serie de meditații și concentrări care erau cunoscute de secole. Dar este vorba despre o yoga dezvoltată și reinterpretată de către geniul religios al preafericitului. La început, călugărul se antrenează să reflecteze mereu la viața sa fiziologică pentru ca să poată deveni conștient de toate actele sale, înfăptuite până atunci automat și inconștient. De exemplu, inspirând îndelung, el înțelege adânc această inspirație lungă, expirând scurt, el înțelege, etc. El se antrenează să fie conștient de toate expirațiile sale, de toate inspirațiile sale. El se antrenează să-și prelungească și rărească expirațiile și inspirațiile. Tot astfel, călugărul se străduiește să înțeleagă pe deplin ce face atunci când merge, sau își ridică brațul, sau mănâncă, sau vorbește, sau tace. Această luciditate neîntreruptă îi confirmă lui friabilitatea lumii fenomenale și irealitatea sufletului. Ea contribuie mai ales la transmutarea experienței profane. Călugărul poate să abordeze acum tehnicile propriu-zise cu o anume încredere. Tradiția budistă le clasează în 3 categorii: meditările, jhana, dhyana, reculegerile, samapati și concentrările. Le vom descrie la început pe scurt, încercând apoi să le interpretăm rezultatele. În prima meditare, jhana, călugărul, detașându-se de dorință, simte bucurie și fericire, însoțite de activitate intelectuală, judecată și reflexie. În al doilea jhana, el obține liniștirea acestei activități intelectuale. Prin urmare, el cunoaște seninătatea interioară, unificarea gândirii și bucuria și fericirea născute din această concentrare. În al treilea jhana, el se detașează de bucurie și rămâne indiferent, dar pe deplin conștient, și experimentează în corpul său beatitudinea.
În fine, în al patrulea stadiu, renunțând la bucurie și la durere, el dobândește o stare de puritate absolută, de indiferență și de gândire trează. Cele 4 samapati, reculegeri sau dobândiri, urmăresc procesul de purificare al gândirii. Golită de conținuturile sale, gândirea se concentrează succesiv asupra infinității spațiului, asupra infinității conștiinței, asupra nihilității și în al patrulea samapati, ea atinge o stare care nu este nici conștiință, nici non-conștiință. Dar bhikkhu trebuie să meargă și mai departe în această acțiune de purgare spirituală, realizând oprirea oricărei percepții și a oricărei idei, nirodha samapati. Fiziologic, ascetul pare a fi într-o stare cataleptică și se spune că el atinge nirvana cu trupul său. Într-adevăr, un autor târziu declară că acel bhikkhu care a știut să dobândească aceasta nu mai are nimic de făcut. În ce privește concentrările, samadhi, ele sunt exerciții yogice de durată mai scurtă decât jhana și samapati și slujesc doar ca antrenament psihomental. Gândirea se fixează pe anumite obiecte sau noțiuni pentru a obține unificarea conștiinței și suprimarea activităților raționale. Se cunosc feluri deosebite de samadhi, fiecare urmărind un cel precis. Practicând și stăpânind aceste exerciții yogice, precum și altele asupra cărora nu vom putea zăbovi, bhikkhu înaintează pe calea eliberării. Se deosebesc 4 stadii. 1. Intrarea în șuvoi este etapa atinsă de ascetul scăpat de erori și îndoieli și care nu va renaște decât de 7 ori pe pământ. 2. O singură întoarcere, stadiul celui care și-a diminuat patima, ura și prostia și care nu va mai avea decât o singură naștere. 3. Fără întoarcere, când monahul și-a învins definitiv erorile, îndoielile și dorințele, el va renaște în corpul unui zeu și apoi va dobândi eliberarea. 4. Cel ce a meritat, arhat, curățite toate impuritățile și pasiunile, înzestrat cu cunoașteri supranaturale și puteri miraculoase, siddhi, va ajunge în nirvana la sfârșitul vieții. Tehnici de meditare și iluminarea lor prin înțelepciune. Ar fi naiv să se creadă că s-ar putea înțelege aceste exerciții yogice chiar înmulțind citatele din textele originale și comentându-le. Numai practica, sub controlul unui maestru, e în stare să le dezvăluie structura și funcția. Acest lucru era valabil pentru epoca Upanishadelor și continuă să fie și pentru vremea noastră. Să reținem totuși câteva puncte esențiale. 1. Mai întâi, aceste exerciții yogice sunt călăuzite de înțelepciune, prajna, adică de o perfectă înțelegere a stărilor psihice și parapsihice experimentate de bhikkhu. Efortul de a deveni conștient de activitățile fiziologice cele mai obișnuite, respirație, mers, mișcările brațelor, etc., se prelungește în exercițiile care dezvăluie yoginului stări inaccesibile pentru o conștiință profană. 2. Devenite inteligibile, experiențele yogine sfârșesc prin a transmuta conștiința normală. Pe de o parte, călugărul este eliberat de erorile legate de structura însăși a unei conștiințe non-iluminate, de exemplu credința în realitatea persoanei sau în unitatea materiei, etc. Pe de altă parte, datorită experiențelor sale supranormale, el atinge un nivel de înțelegere dincolo de orice sistem noțional și o atare înțelegere se refuză verbalizării. 3. Progresând în practica sa, budistul află noi confirmări ale doctrinei, în special evidența unui absolut, a unui non-construit, care transcede toate modalitățile accesibile unei conștiințe non-iluminate, realitatea evidentă a unui nemuritor sau nirvana, despre care nu se poate spune nimic decât că există. Un învățat dintr-o epocă mai târzie rezumă foarte pertinent originea experimentală, yogică, a credinței în realitatea stării de nirvana. Zadarnic se susține că nirvana nu există pentru că nu poate fi obiect de cunoaștere. Fără îndoială, starea de nirvana nu poate fi cunoscută direct, așa cum sunt cunoscute culoarea, senzația, etc. Ea nu este cunoscută indirect prin activitatea sa, așa cum sunt cunoscute organele de simț.
Totuși, natura și activitatea sa sunt obiect de cunoaștere. Yoginul intrat în meditație ia cunoștință de nirvana, de natura sa, de activitatea sa. Când iese din contemplație, strigă: "O nirvana, distrugere, calm minunat, poartă de salvare." Orbii nu au dreptul să spună că cei care văd nu percep culorile și culorile nu există numai pentru că ei nu văd albastru și galbenul. Probabil că contribuția cea mai genială a lui Buddha a fost articularea unei metode de meditație în care a reușit să integreze practicile ascetice și tehnicile yogice unor procedee specifice de înțelegere. Acest lucru a fost confirmat și de faptul că Buddha acorda o valoare egală atât ascezei, meditație de tip yoga, cât și înțelegerii doctrinei. Dar după cum era de așteptat, cele două căi, care corespundeau de altfel celor două tendințe divergente ale spiritului, n-au fost decât a rare ori stăpânite de către aceeași persoană. Foarte devreme încă, textele canonice au încetat să le mai pună de acord. Călugării care se dedică meditației yogice îi blamează pe aceia care se dedică doctrinei Dhamma Yogini și viceversa. Ei trebuie dimpotrivă să se prețuiască unii pe alții. Rari sunt într-adevăr oamenii care își petrec timpul atingând cu trupul lor, adică realizând, trăind, experimentând, elementul nemuritor, adică nirvana. Rari de asemenea aceia care văd realitatea profundă pătrunzând-o prin preajna, prin înțelegere. Toate adevărurile revelate de către Buddha trebuiau realizate la modul yogic, adică meditate și experimentate. De aceea, Ananda, discipolul favorit al maestrului, deși fără egal în cunoașterea doctrinei, fusese exclus din conciliu, căci el nu era arhat, adică nu avea o experiență yogică desăvârșită. Un text celebru din Samyutta îi pune față în față pe Musila și Narada, fiecare dintre ei reprezentând o anumită treaptă de desăvârșire budistă. Amândoi posedau aceeași știință, dar Narada nu se consideră deloc arhat, deoarece nu realizase experimental contactul cu nirvana. Această dihotomie a continuat accentuându-se de-a lungul întregii istorii a budismului. Unii erudiți budiști au afirmat chiar că înțelepciunea, prajna, este capabilă să asigure ea singură dobândirea stării de nirvana, fără a mai fi nevoie de ajutorul experiențelor yogice. Ghicim în această apologie a Sfântului Uscat, a eliberatului prin prajna, o tendință antimistică. Rezistența metafizicienilor față de excesele yogine. Adăugăm că drumul spre nirvana, ca și în yoga clasică drumul spre samadhi, duce la dobândirea de puteri miraculoase, siddhi, pali, iddhi. Ori acest lucru îi punea în fața lui Buddha, ca și lui Patanjali mai târziu, o nouă problemă. Căci pe de o parte puterile sunt câștigate inevitabil în cursul practicii și constituie prin aceasta indicații precise cu privire la progresul spiritual al ascetului, este o dovadă că acesta e pe punctul de a se decondiționa, o dovadă că a suspendat legile naturii în angrenajul cărora era prins și strivit. Dar, pe de altă parte, puterile sunt periculoase în dublu sens, pentru că ele îl ispitesc pe bhikkhu cu o vană stăpânire magică a lumii și, în plus, riscă să creeze confuzie în rândul profanilor. Puterile miraculoase fac parte din cele 5 clase de științe superioare. 1. Siddhi. 2. Ochiul divin. 3. Auzul divin. 4. Cunoașterea gândirii altuia. Și 5. Amintirea existențelor anterioare. Niciuna din aceste 5 abhijna nu se deosebește de puterile susceptibile de a fi dobândite și de către călugării nebudiști. În Digha Nikaya, Buddha afirmă că bhikkhu, în meditație, este în stare să se multiplice, să se facă nevăzut, să străbată prin pământ, să meargă pe apă, să zboare în cer sau să audă sunete celești, să cunoască gândurile altuia, să-și reamintească viețile anterioare. Dar el nu uită să adauge că posesiunea acestor puteri riscă să-l deturneze pe călugăr de la adevăratul său cel, nirvana. În plus, etalarea unor atari puteri nu ajută la propagarea salvării.
Alți yoghini și extatici puteau să facă aceleași miracole. În plus, profanii puteau să creadă că era vorba pur și simplu de magie. De aceea Buddha interzicea sever etalarea unor atari puteri miraculoase în fața profanilor. Paradoxul incondiționatului. Dacă se ține seamă de transmutarea conștiinței profane dobândite de către bhikkhu și de extravagantele experiențe yogice și parapsihologice pe care le săvârșește, înțelegem perplexitatea, ezitările, ba chiar contradicțiile textelor canonice în ceea ce privește natura stării de nirvana și starea celui eliberat. S-a discutat pe larg pentru a se ști dacă modul de a fi al celui nirvanat echivalează cu o extinție totală sau cu o post-existență beatifică indicibilă. Buddha a comparat dobândirea stării nirvana cu stingerea unei flăcări, dar s-a remarcat că pentru gândirea indiană stingerea focului nu înseamnă aneantizarea lui, ci regresiunea la o stare virtuală. Pe de altă parte, dacă nirvana este incondiționatul prin excelență, absolutul, el transcede nu numai structurile cosmice, ci și categoriile cunoașterii. În acest caz se poate afirma că nirvanatul nu mai există, dacă se înțelege existența ca un mod de a fi în lume, dar se poate afirma și că el există în nirvana, în incondiționat, deci într-o modalitate de existență imposibil de imaginat. Buddha a lăsat pe bună dreptate această problemă deschisă, căci numai cei care s-au angajat pe cale și au realizat cel puțin anumite experiențe yogice, iluminându-le, cum se cuvine, prin prajna, își dau seama că odată cu transmutarea conștiinței, construcțiile verbale și structurile gândirii sunt abolite. Se irumpe atunci într-un plan paradoxal și aparent contradictoriu, în care existentul coincide cu non-existentul. Se poate prin urmare afirma că sinele există și totodată nu există, că eliberarea este stingere și în același timp beatitudine, într-un sens și în pofida deosebirilor dintre Samkhya Yoga și budism, cel nirvanat poate fi comparat cu Jivan Mukta, eliberatul în viață. E important totuși de subliniat că echivalența dintre starea nirvana și transcenderea absolută a cosmosului, adică aneantizarea lui, este ilustrată de asemenea de numeroase pagini și simboluri. Am amintit deja simbolismul cosmologic și temporal al celor 7 pași ai lui Buddha. Trebuie adăugată parabola oului spart, folosită de către Buddha pentru a proclama că el a spart roata existențelor, samsara, altfel spus, că a transcedat atât cosmosul cât și timpul circular. Numai puțin spectaculoase sunt imaginile demolării casei de către Buddha și a acoperișului spart de arhați, imagini care traduc aneantizarea întregului univers condiționat. Reamintindu-ne importanța omologiei cosmos-casă, corp omenesc, pentru gândirea indiană, putem aprecia noutatea revoluționară a obiectivului propus de către Buddha. Idealului arhaic de instalare într-un locaș statornic, Buddha îi opune idealul elitei spirituale căreia îi era contemporan, aneantizarea lumii și transcederea oricărei situații condiționate. Totuși, Buddha nu pretinde câtuși de puțin că propovăduiește o doctrină originală. El repetă de nenumărate ori că urmează calea veche, doctrina atemporală, Akaliko, împărtășită de către sfinții și desăvârșit treziții vremurilor trecute. Era un alt mod de a sublinia adevărul etern și universalitatea mesajului său. Capitolul 20. Religia romană, de la origini până la procesul bacanaliilor. Romulus și victima sacrificială. După vechii istorici, întemeierea Romei a avut loc către 754 înainte de Hristos și descoperirile arheologice confirmă validitatea acestei tradiții. Vatra celebrei Urs a început a fi locuită din mijlocul secolului al VIII-lea. Mitul întemeierei Romei și legendele primilor regi sunt deosebit de importante pentru înțelegerea religiei romane, dar această suma mitologică reflectă totodată anumite realități etnografice și sociale.
Evenimentele fabuloase care au prezidat nașterea Romei ne relatează despre 1. Un grup de fugari de diverse origini și 2. Unirea a două grupuri etnice distincte. Ori, etnia latină, din care a ieșit poporul roman, este rezultatul unui amestec dintre populațiile neolitice autohtone și năvălitorii indo-europeni, coborâți din țările transalpine. Această primă sinteză constituie modelul exemplar al națiunii și al culturii romane. Într-adevăr, procesul de asimilare și de integrare etnică, culturală și religioasă s-a perpetuat până la sfârșitul Imperiului. Conform tradiției consemnate de către istorici, Numitor, regele Albei, a fost uzurpat de către fratele său, Amulius. Spre a-și consolida regatul, Amulius i-a masacrat pe fiii lui Numitor și a obligat-o pe sora lor, Rea Silvia, să devină vestală. Dar Silvia a fost însămânțată de zeul Marte și a dat naștere la 2 băieți, Romulus și Remus. Abandonați din porunca lui Amulius pe malurile Tibrului, gemenii sunt alăptați în chip miraculos de către o lupoaică. Sunt găsiți la puțin timp după aceasta de un păstor și crescuți de soția acestuia. Ajunși la vârsta bărbăției, Romulus și Remus s-au făcut recunoscuți de către bunicul lor și după zdrobirea uzurpatorului l-au reurcat pe Numitor pe tron. Totuși, ei au părăsit Alba și au hotărât să întemeieze un oraș exact în locul în care își petrecuseră copilăria. Pentru a cere sfat zeilor, Romulus a ales Palatinul, în vreme ce Remus a ales colina Aventinului. Primul care a zărit semnalul augural a fost Remus, un stol de 6 vulturi. Dar Romulus a văzut 12 și lui a revenit cinstea de a întemeia orașul. El a trasat cu plugul o brazdă împrejurul Palatinului. Pământul aruncat de brăzdar reprezenta zidurile, brazda reprezenta șanțul de lângă ziduri. Romulus a ridicat plugul pe o porțiune a brazdei ca să însemne astfel locul viitoarelor porți ale Romei. Ca să ridiculizeze terminologia extravagantă a fratelui său, Remus a încălcat într-un singur salt zidurile și șanțul. Atunci Romulus s-a năpustit asupra lui și l-a ucis strigând: așa va pieri oricine în viitor îmi va încălca zidurile. Caracterul mitologic al acestei tradiții este manifest. Regăsim în ea tema expunerii noului născut din legendele lui Sargon, Moise, Cirus și altor personaje celebre. Lupoaica trimisă de Marte ca să-i alăpteze pe gemeni prefigurează vocația războinică a romanilor. Abandonarea și alăptarea sa de către femela unei fiare sălbatice constituie prima încercare inițiatică pe care trebuie să o învingă viitorul erou. Ea este urmată de ucenicia adolescentului printre oamenii sărmani și simpli care ignoră adevărata sa identitate, de exemplu Cirus. Tema fraților, gemeni, vrăjmași, ca și acea a suprimării unchiului sau a bunicului, cunoaște și ea o largă răspândire. În ce privește ritualul întemeierii unui oraș printr-o brazdă, Sulcus Primigenius, s-au arătat paralelisme în nenumărate culturi. Invers, o cetate vrăjmașă era nimicită ritualic când îi se distrugeau zidurile și se trăgea o brazdă împrejurul ruinelor. La fel ca în atâtea alte tradiții, întemeierea unui oraș reprezintă în fond repetiția cosmogoniei. Sacrificarea lui Remus oglindește sacrificiul cosmogonic primordial de tip Purusha, Ymir, Pancu. Jertfit în vatra Romei, Remus asigură viitorul fericit al orașului, adică nașterea poporului roman și venirea lui Romulus la domnie. Este greu de precizat cronologia și mai ales modificările acestei tradiții mitologice, înainte ca ea să fi fost înregistrată de către primii istorici. Arhaismul ei este netăgăduit și s-au pus în evidență anumite analogii cu cosmogoniile indo-europene. Mai instructiv pentru ceea ce ne-am propus este să vedem repercursiunea acestei legende în conștiința romanilor. De acest sacrificiu sângeros, primul oferit divinității Romei, poporul își va aminti întotdeauna cu spaimă.
La mai mult de 700 de ani după întemeiere, Horațiu îl va mai considera încă un fel de păcat originar, ale cărui consecințe trebuiau în mod ineluctabil să provoace pierderea cetății, împingându-i pe fiii săi să se masacreze între ei. În fiecare moment critic din istoria sa, Roma se va autointegra cu spaimă, crezând că simte apăsarea unui blestem. La fel ca și la naștere, ea nu își va fi aflat pace nici cu oamenii, nici cu zeii. Această neliniște religioasă va apăsa asupra destinului ei. Istoricizarea miturilor indo-europene. Tradiția relatează popularea orașului cu păstorii din regiune și apoi cu proscrișii și vagabonzii din Latium. Pentru a avea femei, Romulus s-a folosit de un vicleșug. În timpul unei sărbători, care strânsese mult popor din cetățile vecine, tovarășii săi s-au năpustit asupra tinerelor sabine și le-au dus la casele lor. Războiul care a izbucnit între sabini și romani s-a prelungit fără niciun rezultat militar, până în momentul când femeile s-au interpus între rudele lor și răpitori. Împăcarea a determinat ca nenumărați sabini să se instaleze în cetate. După ce i-a organizat Romei structura politică, creând senatul și adunarea poporului, Romulus a dispărut în timpul unei furtuni violente și poporul l-a proclamat zeu. În pofida fratricidului său, figura lui Romulus a devenit și a rămas exemplară în conștiința romanilor. El a fost întemeietorul și legislatorul, războinicul și preotul în același timp. Cu privire la succesorii săi, tradițiile converg și se acordă. Primul, Sabinul Numa, s-a consacrat organizării instituțiilor religioase. El s-a remarcat mai ales prin venerația sa pentru buna credință, zeiță care călăuzește atât raporturile dintre indivizi cât și relațiile între etnii. Dintre regii care i-au succedat, cel mai faimos a fost al șaselea, Servius Tullius. Numele lui se leagă de reorganizarea societății romane, de reformele administrative și de mărirea orașului. S-a discutat îndelung veridicitatea acestei tradiții, care povestește atâtea evenimente fabuloase de la întemeierea Romei până la răsturnarea ultimului rege, etruscul Tarquinius Superbus, și inaugurarea Republicii. Foarte probabil, amintirea unui anumit număr de personaje și de evenimente istorice, deja modificate de pulsiunile memoriei colective, au fost interpretate și organizate conform unei concepții istoriografice aparte. Georges Dumézil a arătat în ce sens au istoricizat romanii marile teme ale mitologiei indo-europene, în asemenea măsură încât s-a putut spune că cea mai veche mitologie romană, aceea de dinainte de influențele etrusce și grecești, se află camuflată în primele cărți ale lui Titus Livius. Astfel, în legătură cu războiul dintre romani și sabini, Dumézil remarcă uimitoarea simetrie cu un episod central al mitologiei scandinave, anume conflictul dintre două noroade de zei, Asenii și Vanii. Primii sunt grupați în jurul lui Odin și a lui Thor. Odin, căpetenia lor, este zeul rege magician. Thor, zeul ciocanului, este marele ruptător al cerului. Dimpotrivă, Vanii sunt zeii fecundității și ai bogăției. Atacați de către Aseni, Vanii rezistă, dar după cum spune Snorri Sturluson, când o tabără, când cealaltă avea victoria. Obosiți de această costisitoare alternanță în semisuccese, Asenii și Vanii fac pace. Principalii zei vani se instalează în lăcașul asenilor, completând astfel, prin fecunditatea și bogăția pe care ei le reprezintă, ceata zeilor grupați în jurul lui Odin. Astfel se desăvârșește fuziunea celor două popoare de zei și niciodată nu va mai fi vreun conflict între aseni și vani. Georges Dumézil subliniază analogiile cu războiul dintre romani și sabini. Pe de o parte Romulus, fiu al lui Marte și protejat al lui Jupiter, și tovarășii săi, războinici de temut, dar săraci și lipsiți de femei. Pe de altă parte, Tatius și Sabinii, însemnați prin bogăție și fecunditate, căci ei posedau femei. Aceste două tabere sunt în fond complementare. Războiul nu se termină ca urmare a unei victorii, ci grație inițiativei soțiilor. Împăcați, sabinii hotărâ să se unească cu tovarășii lui Romulus, aducându-le acestora bogăția.
Cei doi regi deveniți tovarăși instituie cultele. Romulus pentru Jupiter unicul, Tatius zeilor legați de pământ și de rodnicie, prin care figurează Quirinus. Niciodată, nici sub această domnie, nici mai târziu, nu s-a mai auzit vorbindu-se despre neînțelegerea dintre componenta sabină și componenta latină, albană, romuleană a Romei. Societatea este desăvârșit așezată. Desigur, e posibil, așa după cum cred numeroși savanți, ca acest război, urmat de o reconciliere, să oglindească o anumită realitate istorică, și anume fuziunea dintre autohtoni și cuceritorii indo-europeni. Dar este semnificativ că evenimentele istorice au fost regândite și organizate potrivit cu o schemă mitologică proprie societăților indo-europene. Surprinzătoarea simetrie dintre un episod mitologic scandinav și o legendă istorică romană își revelă semnificația ei profundă când se examinează ansamblul moștenirii indo-europene la Roma. Amintim mai întâi că cea mai veche triadă romană, Jupiter, Marte, Quirinus, exprimă ideologia tripartită atestată la alte popoare indo-europene, adică funcția suveranității magice și juridice, Jupiter, Varuna și Mitra, Odin, funcția zeilor forței războinice, Marte, Indra, Thor și, în sfârșit, aceea a divinităților fecundității și prosperității economice, Quirinus, Gemini, Nasatia, Freyr. Această triadă funcțională constituie modelul ideal al diviziunii tripartite a societăților indo-europene în trei clase: preoți, războinici și crescători de vite agricultori, Brahmana, Kshatriya și Vaisya, pentru a nu cita decât exemplul indian. La Roma, tripartiția socială a fost dislocată destul de devreme, dar se poate descifra memoria tradiției legendare a celor trei triburi. Totuși, esențialul moștenirii indo-europene s-a păstrat într-o formă puternic istoricizată. Cele două tendințe complementare ale primei funcții, suveranitate magică și suveranitate juridică, ilustrate de perechea Varuna Mitra, se regăsesc la cei doi întemeietori ai Romei, Romulus și Tatius. Primul, semizeu violent, este protejatul lui Jupiter Feretrius, al doilea, măsurat și înțelept, instituitor de sacră și lege, este devotul lui Fides Publica. Ei sunt urmați de regele exclusiv războinic, Tullus Hostilius, și de Ancus Marcius, sub domnia căruia orașul se deschide belșugului și comerțului la mare distanță. Pe scurt, reprezentanții divini ai celor trei funcții s-au metamorfozat în personaje istorice și anume în seria primilor regi ai Romei. Formula ierarhică originară, tripartiția divină, a fost exprimată în termeni temporali ca o succesiune cronologică. Georges Dumézil a scos în evidență și alte exemple de istoricizare a miturilor indo-europene la Roma. Amintim victoria celui de-al treilea Horatiu asupra celor trei curiați, care transpune victoria lui Indra și Trita asupra tricefalului, sau legenda celor doi mutilați, Cocles și Scaevola, ciclopul și stângaciul, și paralela sa în perechea zeului Chior și a zeului Chung al scandinavilor, adică Odin și Thor. Rezultatul acestor cercetări comparative au o consecință importantă. Ele arată mai întâi că originile religiei romane nu trebuie căutate în credințele de tip primitiv, căci ideologia religioasă indo-europeană era încă activă în perioada formării poporului roman. Această moștenire cuprindea nu numai o mitologie și o tehnică religioasă specifice, ci și o teologie coerentă și clar formulată. E de ajuns să se citească analizele pe care Dumézil le face termenilor de maestas, gravitas, augur, Augustus, etc. Istoricizarea temelor mitologice a scenariilor mitico-religioase indo-europene este importantă și din altă pricină. Acest proces dezvăluie una din trăsăturile caracteristice ale geniului religios roman, anume tendința sa a metafizică și vocația sa realistă. Într-adevăr, ne frapează interesul pasionat, religios al romanilor față de realitățile imediate ale vieții cosmice și ale istoriei, importanța considerabilă pe care o acordă ei fenomenelor insolite, considerate drept tot atâtea prevestiri, și mai ales încrederea lor gravă în puterile riturilor.
Pe scurt, supraviețuirea moștenirii mitologice indo-europene, camuflată în cea mai străveche istorie a cetății, constituie prin ea însăși o creație religioasă susceptibilă a ne dezvălui structura specifică a religiozității romane. Caracterele specifice ale religiozității romane. Dispoziția ametafizică și interesul foarte viu, de natură religioasă, pentru realitățile imediate, cosmice și istorice, se dezvăluie de timpuriu în atitudinea romanilor față de anomalii, accidente sau inovații. Pentru romani, ca și pentru societățile rurale în general, norma ideală se manifesta în regularitatea ciclului anual, în desfășurarea ordonată a anotimpurilor. Orice inovație radicală echivala cu o atingere adusă normei. În ultimă instanță, ea presupunea riscul unei reîntoarceri la haos. Tot astfel, orice anomalie, minuni, fenomene insolite, nașteri monstruoase, ploi cu pietre, etc., denunța o criză în raporturile dintre zei și oameni. Minunile proclamau nemulțumirea, ba chiar mânia zeilor. Fenomenele aberante echivalau cu niște manifestări enigmatice ale zeilor. Dintr-un anumit punct de vedere, ele constituiau teofanii negative. Iahve și el își vestea intențiile prin intermediul fenomenelor cosmice și al evenimentelor istorice. Profeții nu încetau să le comenteze subliniind amenințările teribile pe care le anunțau. Pentru romani, semnificația precisă a minunilor nu era evidentă. Ea trebuia să fie descifrată de către profesioniștii cultului. Aceasta explică importanța considerabilă a tehnicilor divinatorii și respectul, amestecat cu teamă, de care se bucurau haruspiciile etrusce și mai târziu cărțile sibiline și alte culegeri oraculare. Divinația consta în interpretarea prevestirilor văzute, auspicia, sau auzite, omina. Numai magistrații și șefii militari erau autorizați să le explice, dar romanii își rezervaseră dreptul de a refuza prevestirile. Cutare consul, care era și augur, poruncea să fie transportat în litieră închisă pentru a putea ignora semnele care ar fi putut să-i contrarieze planurile. Odată descifrată semnificația minunii, se făcea apel la lustrații și la alte rituri de purificare, căci aceste teofanii negative denunțaseră prezența unei murdăriri și aceasta trebuia cu grijă îndepărtată. La prima vedere, teama nemăsurată de minuni și de maculări ar putea fi interpretată ca o spaimă născută de superstiție. Era vorba însă de un tip particular de experiență religioasă, căci prin intermediul unor atari manifestări insolite se angajează dialogul dintre zei și oameni. Această atitudine în fața sacrului este consecința directă a valorizării religioase a realităților naturale, a activităților umane și a evenimentelor istorice, pe scurt, a concretului, a particularului și a imediatului. Proliferarea riturilor constituie un alt aspect al acestui comportament, întrucât voința divină se manifestă hic et nune într-o serie nelimitată de semne și de incidente insolite. E important de știut care ritual va fi mai eficace. Nevoia de a recunoaște în amănunt manifestările specifice tuturor entităților divine a încurajat un proces destul de complex de personificare. Multiplele epifanii ale unei divinități, ca și funcțiile sale diferite, tind să se distingă ca persoane autonome. În anumite cazuri, aceste personificări nu ajung să degaje o adevărată figură divină. Ele sunt evocate una după cealaltă, întotdeauna însă în grup. Astfel, de exemplu, activitatea agricolă se desfășoară sub semnul unui anumit număr de entități, fiecare prezidând într-un moment particular, de la reîntoarcerea la pârloagă și aratul cu brazde groase, până la secerișul recoltei, căratul și înmagazinatul ei. La fel cum amintește cu umor Sfântul Augustin, se invocau Vaticanus și Fabulinus pentru a-l ajuta pe nou-născut să scâncească și să vorbească, Educa și Polina pentru a-l face să mănânce și să bea, Abeona ca să-l învețe să umble în picioare și așa mai departe. Dar aceste entități supranaturale sunt evocate doar în legătură cu muncile agricole și în cultul privat.
Ele sunt lipsite de o adevărată personalitate și puterea lor nu depășește zona limitată în care acționează. Morfologic, aceste entități nu împărtășesc condiția zeilor. Imaginația mitologică mediocră a romanilor și indiferența lor față de metafizică sunt compensate, vom vedea imediat, de interesul lor pasionat pentru concret, particular și imediat. Geniul religios roman se distinge prin pragmatism, prin căutarea eficacității și mai ales prin sacralizarea colectivităților organice, familie, gens, patrie. Celebra disciplină romană, fidelitatea față de angajamente, devotamentul față de senat, prestigiul religios al dreptului, se traduc prin deprecierea persoanei umane. Individul conta numai în măsura în care aparținea grupului său. Abia mai târziu, sub influența filozofiei grecești și a cultelor orientale ale mântuirii, au descoperit romanii importanța religioasă a persoanei. Dar această descoperire, care va avea consecințe considerabile, a afectat mai ales populația urbană. Caracterul social al religiozității romane și, în primul rând, importanța acordată raporturilor cu celălalt sunt clar exprimate prin termenul pietas. În ciuda raporturilor sale cu verbul piare, a împăca, a șterge o pată, o prevestire rea, etc., pietas desemnează respectarea scrupuloasă a riturilor, dar și respectul față de relațiile naturale, adică orânduite potrivit normelor, dintre ființele umane. Pentru un fiu, pietas consta în supunerea față de tatăl său, nesupunerea echivala cu un act monstruos, contrar ordinii naturale, și cel vinovat trebuia să ispășească această dezonoare cu moartea. Alături de pietas față de zei, există pietas față de membrii grupului de care aparții, față de cetate și, în sfârșit, față de toți oamenii. Dreptul ginților, jus gentium, prescria îndatoririle față de străini chiar. Această concepție s-a desăvârșit sub influența filozofiei elenice, când s-a degajat cu limpezime ideea de humanitas, ideea că faptul însuși de a aparține spiței umane constituie o adevărată înrudire asemănătoare cu aceea care lega pe membrii aceleiași gens sau aceleiași cetăți și crea o datorie de solidaritate, de prietenie sau cel puțin de respect. Ideologiile umanitariste din secolele al XVIII-lea și al XIX-lea nu fac decât să reia și să elaboreze, deși desacralizând-o, vechea concepție romană de pietas. Dacă v-a plăcut acest material și doriți să-l ascultați și pe următorul, nu uitați să apăsați butonul roșu de abonare și să activați clopoțelul pentru a primi o notificare atunci când apare un episod nou. Mi-ar plăcea să regăsesc în comentarii sugestiile voastre pentru viitoare lecturi. Prin calitatea de membru al canalului, puteți beneficia de lecturi integrale ale cărților, precum și de audiția în premieră a lecturilor. Eu sunt Alina, gazda dumneavoastră, și vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Pe curând!